Anul nou și tot ce este legat de așteptarea și sărbătorirea acestuia, Natalia a adorat-o încă din copilărie. În ciuda agitației, nepriceperii, inevitabilelor ambuteiaje pe drumuri și lipsei cronice de timp, care îi lovea pe toți fără milă, în fiecare an nou, Natalia a așteptat sărbătorile de anul nou cu nerăbdare. Îi plăcea foarte mult sentimentul de așteptare involuntară generală, a ceva neobișnuit. Ea însăși, pe măsură ce se apropia ultima zi din an, simțea necruțător cum starea de spirit devenea din ce în ce mai ridicată, mandarinele omniprezente, cu care părea că este îngropat întregul oraș, erau mai dulci, iar oamenii din jur erau mai buni. Chiar și această agitație generală, uneori mai asemănătoare cu o isterie, îi plăcea, în ciuda tuturor. În fiecare an, își făcea o promisiune teribilă că acum, cu siguranță, se va scuti de necesitatea de a se strecura cu ochii mari prin magazine mulțimea altor nebuni, de a transpira în cozi la bancomate și de a inventa frenetic ce să-i dăruiască mamei, mătușii, prietenilor, fetițelor din secție. De data aceasta, se va gândi la tot și va cumpăra din timp și va încerca să economisească, pentru a nu rămâne, în sfârșit, complet fără bani de anul nou. Astfel de gânduri luminoase și raționale o vizitau în fiecare an, undeva simultan cu căderea frunzelor de toamnă, apoi reapăreau în conștiință la vederea zăpezii care acum cădea asupra orașului, iar apoi se pierdeau undeva departe în conștiință și îi aminteau trist de sine în ultima parte a lunii decembrie. Natalia, în conformitate cu tradiția străveche, își lărgea ochii, își număra puținii bani și se arunca în goana pentru cumpărăturile de anul nou. Sărbătoarea în sine Natalia o întâmpina tradițional acasă, la mama ei, fiind convinsă sincer că aceasta este singura decizie corectă. Lângă mama era liniște, confortabil și foarte gustos. Întotdeauna se împodobea un brad adevărat și se aprindea cunoscuta ghilandă pe care Natalia o știa din copilărie. Anul acesta, pe lângă agitația obișnuită din preajma sărbătorilor și așteptarea minune de anul nou, s-a adăugat ceva nou. Cu mult înainte de sărbătoare, un grup mare de prieteni ai Nataliei planificase o călătorie lungă. Se presupunea că vor pleca câteva sute de kilometri în munți și acolo vor întâmpina anul nou într-un cadru cu totul special. Imaginează-ți doar, a spus cu entuziasm Irina, prietena Nataliei și unul dintre principalii inițiatori ai călătoriei. Câteva ore de drum și suntem pe pasul montan. Acolo e o frumusețe incredibilă. Munți, pini, zăpadă albă ca neaua. Aerul este pur și simplu uimitor. Și cerul, ce cer! Nu ai văzut niciodată asemenea stele, te asigur. Ieși afară, privești cerul și crezi. Nu, uiți de ce ai ieșit. Atâta frumusețe în jurul tău. Desigur, toate acestea erau extrem de atrăgătoare, în ciuda atașamentului Nataliei față de sărbătorile de acasă. Natalia iubea natura și frumusețea ei și le simțea destul de profund. Dar, cu toate acestea, spre rușinea ei, Natalia, care împlinise 25 de ani, nu fusese niciodată în întreaga ei viață adultă conștientă în regiunea montană vecină, care era renumită în toată țara și dincolo de granițele ei pentru frumusețea naturală. Să meargă acolo o împiedicau diverse treburi nesfârșite, uneori nu erau bani și oportunități pentru o călătorie. Probabil, uneori s-ar fi putut de acord cu opinia aceleași Irina. Leneata este fără precedent. Odată în plus și nu te miști de pe loc. Ești pur și simplu imposibil de scos undeva, Natalia. Totul este decis, a declarat brusc Irina, când pe stradă a căzut prima zăpadă. De anul nou, pentru câteva zile, mergem cu toții în Altai. Natalia, în principiu, nu s-a opus, mai ales că până la călătorie mai erau încă cel puțin 2 luni lungi. Pregătirea pentru călătoria festivă a început cu mult înainte de decembrie și s-a desfășurat cu o amploare nemai văzută și chiar puțin înfricoșătoare pentru Natalia. Participanții prevăzuți, conform tradiției stabilite pentru astfel de cazuri, au creat un chat special într-unul dintre mesagerii și în fiecare minut liber discutau cu entuziasm detaliile călătoriei, opțiunile de cazare, numeroasele întrebări legate de achiziționarea produselor și băuturilor, diversele distracții, în general, tot ce îi îngrijora pe toți în astfel de cazuri. Citind mesajele nesfârșite de la potențialii tovarăși de călătorie, Natalia a început chiar să se îndoiască puțin de oportunitatea participării sale la acest eveniment. Totul se desfășura prea grandios. Practic, Natalia, care nu bea aproape deloc, s-a speriat serios când în calculele prietenilor, câte băuturi trebuie să ia cu ei, a apărut cifra de numai puțin de o sticlă pe persoană pe zi. Doamne, ei nu se gândesc să se întoarcă de acolo?
A șoptit instinctul de autoconservare al Nataliei. Irina, ascultă, m-am gândit și cred că, totuși, nu voi merge, a spus Natalia prietenei sale Irina, cu care se împrietenise de mulți ani încă din școală. Împreună, după școală, au venit din orașul lor natal mic în centrul regional pentru a studia mai departe și se întâlneau regulat atât în doi, cât și în marele grup comun, care s-a format în principal datorită aceleași Irina. Irina era o persoană cu un caracter energic, care, după ce a devenit șefa departamentului juridic într-o mare firmă comercială, a devenit și mai hotărâtă. Anume Irina a fost una dintre inițiatorii călătoriei și s-a apucat cu entuziasm de organizarea acesteia. Au auzit cuvintele Nataliei. Irina s-a încruntat amenințător. Ce? Ai înnebunit? Cum adică nu mergi? Nu inventa! A declarat cu hotărâre Irina, cu încrederea și determinarea ei caracteristice. Și nu te preocupa de aceste calcule stupide. Știi că toată lumea se teme că acolo nu va fi suficient, așa că se agită. Nimeni nu te obligă să bei de dimineața până seara. Principalul lucru este să mergi. Și, în general, ce ai de gând să faci 10 zile în oraș? Să stai pe canapea și să te îndoiești cu salate? Să te alegi cu o alergie la mandarine? Să vezi această nenorocită ironie a sorții de 533 de ori? Natalia, desigur, nu a spus prietenei că, de fapt, aceasta descrie o petrecere aproape ideală din punctul de vedere al Nataliei în lungile vacanțe de anul nou, exact așa, în dulce și sățioasă lene, simțind mirosul bradului de Crăciun și schimbând canalul televizorului în căutarea ironiei sorții, ar trebui să treacă sărbătorile, conform convingerii ei profunde. Dar a spune așa ceva Irinei, desigur, nu era sigur. Irina planificase pentru participanții la călătorie o activitate foarte activă, care includea schiuri de toate tipurile, snowboarding și chiar plimbări călare pe cai. Apoi te vei plânge din nou că ai pus 3 centimetri în talie de sărbători. A adus un alt argument serios împotriva vacanțelor în oraș Irina. Ei bine, Irina, am încercat să mă îndoiesc, a încercat Natalia. Nici o Irina, a întrerupt-o hotărât prietena. Ei bine, tu, dintre toți, trebuie neapărat să mergi. Tu mi-ai spus că ești obosită ca o cal, că nu ai reușit să iei concediu, că nu ai bani pentru o călătorie serioasă și, în general, cât timp ai trecut fără concediu și ai muncit? 1 an? 2? Te vei prăbuși acolo în spitalul tău. Nimeni nu-ți va aminti. În general, nu se discută, mergi și nici nu inventa. Natalia, și apoi, cum am putea fără tine? Cine ne va cânta? Ei bine, dacă vrei să știi, jumătate dintre noi merg doar din cauza ta cu chitara ta, a declarat Irina. Irina, ce minciuni spui? A râs Natalia, ascultând o astfel de lingușire evidentă. Bine, poate nu jumătate, dar cineva cu siguranță a decis să meargă când a aflat că tu vei veni. Irina a subliniat cu importanță cuvântul cineva și a privit cu șiretenie prietena. Înțelegi despre cine vorbesc? Nadia, nu te face că ești prostută. Vorbesc despre Stanislav. El chiar nu intenționa să meargă, dar când am spus că vei fi, a întrebat imediat ce dată plecăm, cât contribuim și așa mai departe. Acesta era deja un argument foarte serios. Probabil, cel mai serios dintre toate pe care Irina le-ar fi putut aduce. Natalia nu putea să nu recunoască în sine că tânărul pe nume Stanislav îi plăcea foarte mult. Și Irina știa exact pe ce să apese. Stanislav era un băiat frumos, încrezător în sine, care, de asemenea, avea posibilitatea de a se îmbrăca excelent și de a conduce o mașină sportivă impresionantă. În același timp, nu era deloc un băiat de mama. Stanislav lucra ca reprezentant comercial într-o mare companie, aceeași în care lucra Irina ca șefă a departamentului juridic. El este un tip grozav, de fapt, spunea Irina cu autoritate. Muncește din greu, ca un cămilă. Are un volum de vânzări mai mare decât al altora și baza de clienți este în ordine. Așa că Stanislav nostru câștigă cinstit atât pentru haine, cât și pentru benzină și restaurante. Până de curând, comunicarea Nataliei cu băiatul se limita doar la saluturi și câteva cuvinte politicoase, care, de fapt, nu însemnau nimic. Dar la una dintre petreceri, Stanislav s-a așezat lângă Natalia și au început să vorbească neașteptat. Așa, întâmplător, s-a aflat că el era un fan al rockului rus, de care Natalia era îndrăgostită încă din adolescență. Stanislav s-a dovedit a fi un interlocutor rar de interesant, care citise multe cărți,
Văzuse filme considerate clasice ale cinematografiei mondiale și chiar fusese în câteva țări europene. În general, după acea seară, Natalia l-a privit pe Stanislav cu totul altfel. Era într-adevăr foarte atrăgător și era reconfortant să realizeze că această atracție nu era doar exterioară. Apoi, el a dispărut pentru o lungă perioadă de timp, iar următoarea dată s-au întâlnit abia după câteva luni, la sfârșitul verii, la ziua de naștere a cuiva, cu frigărui în afară. Atmosfera era corespunzătoare, iar Natalia a luat cu ea chitara. În acea seară, la ziua de naștere, ea era, așa cum se spune, în formă. A cântat și a interpretat cele mai bune melodii și a simțit cum toți o privesc doar pe ea și ascultă doar vocea ei, iar apoi a primit aplauze entuziaste și sincere. Dar în special a simțit privirea lui Stanislav, ușor surprinsă și strălucitoare. Poate că tocmai datorită acelei priviri de pe el, de ziua aceea degetele ei au fost deosebit de agile, iar vocea a sunat neobișnuit de bine. Obosită de interpretarea solo, Natalia a lăsat instrumentul și s-a retras de la compania veselă. A fost pur și simplu minunat, a auzit ea, o voce joasă cunoscută. Nu bănuiam că cânți atât de bine, iar mai bine cânti. Stanislav stătea lângă ea și zâmbea. Apoi a luat-o de mână, a strâns-o cu bâlâândețe și cu grijă și a îmbrățișat-o ușor pe Natalia pe umeri. Apoi au stat împreună, adăugând crenguțe în focul care abia mai ardea și tăcând. Acea îmbrățișare ușoară s-a dovedit a fi singura. Stanislav fie nu a îndrăznit să facă mai mult, fie poate că nu era în planurile lui. Natalia, sincer, nici nu știa cum să se raporteze la tot acest lucru și ce să facă dacă, de exemplu, tânărul bărbat ar decide să o sărute. În ceea ce privește relațiile dintre bărbați și femei, ea, crescută într-un orășel mic, mai mult asemănător cu un sat și mutat în capitală după școală, era foarte neexperimentată. Nu a avut niciodată o relație serioasă cu băieții, nici în școală, nici în colegiu. Apoi, devenind asistentă medicală diplomată și având mare nevoie de bani, a început să muncească mult, acceptând ture suplimentare, servicii plătite și examinări medicale la domiciliu. Cu un astfel de ritm de muncă, nu mai rămânea timp sau energie pentru întâlniri. Și locurile unde Natalia ar fi putut întâlni un potențial partener nu erau atât de multe. Așa că s-a întâmplat că, sărbătorind un sfert de secol, așa cum îi spunea prietena Irina, Natalia nu fusese niciodată în munci și, în esență, nu sărutase niciodată. Seara la foc, mai bine zis, la rămășițele acestuia, s-a încheiat într-un mod oarecum neclar. Stanislav a ridicat brusc umerii. A devenit destul de frig, nu-i așa? Ascultă, rămâi la noapte sau poate te duc până în oraș. Eu sunt cu mașina și plănuiesc să merg acasă. Te pot duce unde ai nevoie. Natalia, desigur, a fost de acord. Nu dorea să rămână la o cabană strâmtă chiar și cu o mulțime de prieteni, nu foarte tres. Și să se târască cu trenul cu chitara pe spate nu era deloc atrăgător. Iar perspectiva de a merge în mașină alături de Stanislav, stând foarte aproape de el, era extrem de atrăgătoare. Poate că acolo, în mașină, între ei va apărea ceva nou. Pe tot parcursul drumului, Stanislav a vorbit politicos cu Natalia despre tot și nimic. În oraș au ajuns foarte repede, mult mai repede decât și-ar fi dorit Natalia. Stanislav a lăsat-o chiar la intrarea în blocul unde închiria apartamentul și a ajutat-o cu eleganță să iasă din mașina joasă, oferindu-i mâna. Ei bine, mulțumesc pentru transport, a zâmbit Natalia prea vesel. Mă duc. M-am bucurat să te întâlnesc, a spus brusc Stanislav. Și ochii lui s-au aprins din nou cu o lumină, așa cum se întâmplase atunci când o privea cântând. Sper că ne vom întâlni din nou curând. Și, dintr-o dată, a sărutat-o pe obraz. Doamne, cât de bine că acum este târziu și felinarul de la intrare s-a ars de mult, a gândit ea, simțind cum i s-a înroșit fața. Aha, bine, pa, a răspuns ea nu foarte inteligent și a zburat înăuntru. Natalia atunci nu a reușit să-și răspundă la întrebarea dacă Stanislav a spus serios despre o nouă întâlnire, sau interesul lui față de ea era limitat la abilitatea ei de a interpreta melodii. Dar el a sărutat-o la revedere. Este interesant. Înseamnă asta ceva? Impresiile serii și călătoriei în oraș au mai agitat imaginația Nataliei pentru o vreme, apoi s-a lăsat prins în ritmul obișnuit de muncă, apoi a început această pregătire pentru călătorie și, în cele din urmă, a simțit apropierea mult așteptată a anului nou despre Stanislav în tot acest timp aproape că nu și-a mai amintit.
Și dintr-o dată, Irina a declarat cu toată seriozitatea că Stanislav merge în Altai aproape din cauza ei, a Nataliei. Ei bine, să spunem că Irina a mințit chiar și pe jumătate, dar chiar și dacă pe 3/4, important este că el merge. Și poate că tocmai acolo, sub stelele pe care Irina le descrie atât de colorat, între ei se va întâmpla cu adevărat acea poveste frumoasă. Povestea despre care Natalia visează din copilărie. Și dintr-o dată, a dorit foarte mult să meargă. Atât de mult, încât cele 10 zile rămase până la anul nou, care de obicei o speriau prin rapiditatea și puținătatea lor, de data aceasta i s-au părut infinit de lungi. Merg cu siguranță, a declarat ea Irinei și a început să se pregătească pentru călătorie. În primul rând, a împrumutat bani și a cumpărat un costum de schi absolut uimitor. Natalia a urât schiul încă din copilărie, de la primele lecții de educație fizică, când profesorul îi obliga să facă ture în jurul școlii pe o pistă de schi deteriorată, cărând pe picioare schiuri de lemn uscate, și o astfel de achiziție, și încă la un preț nebun, nu i-ar fi venit niciodată în minte. Dar, după ce a probat salopeta și jacheta de culoare albastru închis, a realizat că arată, trebuie să recunoască, pur și simplu uimitor. Și soarta unei sume de bani destul de considerabile a fost decisă. Apoi, cu toate metodele posibile, a reușit să ajungă la coaforul ei, la sfârșitul căruia era învăluită de cliente nesfârșite, care se pregăteau pentru petreceri. Părul Nataliei creștea foarte repede și aproape că nu ținea vopseaua. Și pentru a fi în toată splendoarea, trebuia să se tundă și să se vopsească practic cu o zi înainte de plecare. Bine, dracu cu tine, a suspinat Coafeza, ascultând o nouă cerere plină de lacrimi. Te voi tunde pe 29 seara, dar ține cont că te va vopsi un alt maestru. Natalia, dar chiar nu pot. Ea va face totul la fel de bine. Chiar, mai scump, îmi pare rău. A trebuit să plătească serios altui maestru și să se îngroape și mai mult în datorii. Da. Ce înseamnă toate acestea în comparație cu plăcerea de așteptării călătoriei? Plecarea companiei era programată pentru dimineața de 31, iar pe 30 decembrie Natalia a ieșit la ultima ei tură de lucru din acest an. Natalia lucra ca asistentă medicală într-unul dintre departamentele unui imens spital municipal. Își iubea sincer munca, complicată, grea, adesea murdară și nu întotdeauna recunoscută. O îndeplinea profesional și cu dăruire. Din acest motiv, pacienții o iubeau și medicii o respectau foarte mult. A intrat în departament aproape acum 4 ani, imediat după școala medicală. Nu a schimbat niciodată locul de muncă și era considerată aproape o veterană. Ca de obicei, începutul zilei de lucru a constat în saluturi, înclinări prietenoase, schimbarea rapidă în uniformă și ascultarea pe fugă a ultimelor bârfe din spital. Dar astăzi, la cuvintele obișnuite, se adăugau cu siguranță urările tradiționale de anul nou, fețele tuturor erau deosebit de vesele, iar pe capul adjunctului șefului de departament, de obicei o persoană foarte serioasă și mereu concentrată, au apărut brusc, complet neașteptat, fulgi de zăpadă strălucitori, sărind pe arcuri. Se pare că starea de spirit de anul nou a ajuns și la cei mai responsabili lucrători ai instituției lor. Natalia își amintea cu plăcere de pachetul ascuns până în acel moment cu mici suveniruri pe care le pregătise pentru fetele asistente și infirmierele care lucrau în departament. La pauza de prânz, ele se felicitau reciproc, bucurându-se cu mici, dar plăcute cadouri. Apoi va veni seara, va predai postul și va fugi acasă să-și adune bagajul. Și cu siguranță va mai proba odată minunatul ei costum de schi, în care pur și simplu nu poate să nu-i placă lui Stanislav. Malinina, când termini, vino la mine în birou. În ușa camerei unde Natalia punea perfuzii, a aruncat capul șefa asistentelor medicale. Uite, Natalia. Femeia stătea la masă, cu capul plecat și scria repede ceva. Știți programul de lucru pentru zilele libere? Da, Olga Fiodorovna, desigur că știu, a dat din cap Natalia. Tura mea de lucru este pe 4 ianuarie. Desigur, voi fi la muncă, așa cum este normal. Așa este, exact despre asta voiam să discut cu dumneavoastră, a spus șefa. Uite, avem o problemă serioasă care se conturează. Mișina Olga nu poate veni pe 1 la muncă conform programului, așa că te schimb. Vei veni pe 1, iar ea... Nu, așteptați, Olga Fiodorovna, dar nici eu nu pot veni pe 1. Și de ce tocmai eu? A întrerupt-o Natalia pe șefa. Aceasta, vizibil derutată,
și-a ridicat privirea și a privit-o pe Natalia. În câțiva ani de muncă, Natalia și-a construit o reputație de angajat complet de încredere, fără conflicte. Și acum, tocmai această reputație, se pare, a jucat o glumă proastă cu ea. De ce nu tu? A întrebat sarcastic femeia, revenind rapid la sine. Avem o situație complicată. Trebuie să vii la muncă pe 1 ianuarie. Olga Fiodorovna, eu am fost de serviciu 2 nopți de anul nou la rând. Te rog, amintește-ți. Natalia spera încă să rezolve problema neașteptată pe cale pașnică. Este nedrept. Viața este, în general, o chestiune nedreaptă, a observat filozofic șefa asistentelor. Ești singură, nu ești căsătorită. Ce-ți pasă unde sărbătorești? Aici ar fi chiar mai vesel. Olga Fiodorovna era, în principiu, o persoană bună, iar meritele ei ca lucrător recunoscut al spitalului nu ridicau nicio îndoială. Dar, sincer vorbind, Natalia nu știa de ce nu o plăcea de la prima zi în care a apărut în departament, deși nu a dat niciun motiv pentru asta. Natalia a simțit de mai multe ori această antipatie, de exemplu, la distribuția nu foarte corectă a turelor sau a sarcinilor pe paturi. Chiar și prietenii ei glumeau pe seama ei, numind-o ironic favorita șefei. Până acum, această părtinire a șefei nu i-a creat probleme. Dar nu și de data aceasta. Nu pot, a replicat Natalia cu încăpățânare. Pur și simplu nu pot. Am planuri, înțelegi? Mâine plec din oraș pentru 3 zile. Am cerut special 4 zile libere. Este prima dată când cer asta în 4 ani. Înțelegeți, în cele din urmă, mă așteaptă cineva. Ei bine, dacă te așteaptă, vor aștepta. Nu putem înțelege pe toată lumea. Nu avem suficiente resurse pentru a înțelege pe toată lumea. Așadar, Natalia, vii pe 1 și punct. Iar eu îți voi da o primă. Evident, șefa a decis să-și păstreze ultimul cuvânt și să încheie conversația neplăcută. Știți ce? Olga Fiodorovna, nu, așa nu se poate. Eu vin la muncă pe 4 conform programului meu, cu care am fost informată din timp. Natalia se ținea din răsputeri să nu cedeze. Cum a fost posibil? Atâtea pregătiri, timp, bani investite. Și, cel mai important, atâtea speranțe avea pentru această călătorie. Și dintr-o dată, bună ziua, vă rog, pentru ea se decide cum să trăiască. Iar dacă nu are pe cineva să muncească, atunci să iasă singură și să-și scrie bonusul. Poate că nu ar fi trebuit să spună asta, dar Natalia s-a simțit atât de nedreptățită, încât nu a mai găsit niciun cuvânt potrivit. Ca de obicei în viața ei, în astfel de situații se pierdea și prefera să cedeze și să se retragă. Încercând să nu-și verse lacrimile care fierbeau în ochi, a ieșit din biroul asistentei șefă și, abia ridicând picioarele, s-a dus în secție. Natalia, ce, te dai demis? A intrat după ea asistenta Rita, care era rapidă și tot timpul răsturna lucruri. Mi-a spus Sofia să te ajut să te pregătești, cât mai repede. Ce prostie e asta? Cu acest nume amuzant, Ofia, personalul medical o numea între ei pe asistenta șefă, scurtându-i numele și patronimul. Dar acum, Nataliei nu-i părea deloc amuzant. Da, sunt dată afară, îți dai seama? A murmurat Natalia. Iată un cadou de anul nou, ei, ascultă, dar ea tot timpul te săpa. Și de ce s-a supărat pe tine? Nimeni nu poate înțelege, a spus Rita, poate ar trebui să te plângi de ea? E nedrept. Du-te direct la consilier, sau mai bine, la directorul spitalului. Aha, și mai bine, direct la ministrul sănătății, a spus Natalia cu un zâmbet trist. Mă voi gândi, Rita, bine, pa! La mulți ani! Dă-le tuturor salutări! Pa! Natalia nu a mai simțit niciodată o amărăciune atât de mare. A suferit când a murit tatăl ei. Atunci a simțit o pierdere imensă, ireparabilă. Și a fost foarte dureros, dar erau sentimente clare. Așa a decis soarta. Dar ceea ce s-a întâmplat astăzi la muncă a fost decis de o mătușă zgripturoasă. Ca o zână rea, ea a distrus instantaneu starea de sărbătoare, plăcerea așteptării anului nou, chiar și strada, împodobită cu ghilande strălucitoare, i s-a părut Nataliei ternă și gri. Să călătorești cu o astfel de stare de spirit era de neconceput. Și cu ce bani acum? Ce a mai rămas după cumpărăturile pentru cadouri pentru cei dragi, plata locuinței,
Abia ar fi fost suficient până la următorul salariu. Iar acum se pare că următorul salariu va fi undeva, dar nu se știe unde. Și cu atât mai puțin când. Era puțin probabil să găsească o nouă muncă cu o zi înainte de anul nou, Doamne, a intrat și în datorii cu acest costum de schi prostesc. Tot o schioare fatală. Natalia a râs fără voie. Ei bine, cred că ar trebui să o sun pe Irina și, ascultându-i furtuna verbală, să renunț la călătorie. Astfel, cel puțin va economisi puțin bani pe drum și pentru distracțiile care trebuiau plătite la fața locului. Așa cum era de așteptat, Irina nu s-a mulțumit cu o conversație telefonică, ci după o oră a apărut la ușa apartamentului Nataliei cu fața unei furii furioase. După ce a ascultat povestea Nataliei, a oftat și a spus: Așa, să zicem că o să o punem la punct pe această broască țestoasă din secție și fără prea mult efort. Ai scris, desigur, cererea de demisie. Ei bine, evident. Ce proastă ești, Natalia. Te învăț să fii deșteaptă, te învăț, dar nu ai niciun folos. Așa că vei fi o neputincioasă toată viața. Iartă-mă, Doamne. Bine, mă voi ocupa de asta după sărbători. La muncă te vom reintegra. Dar acum pregătește-te. Nu, Irina, a spus Natalia ferm. Nu pot. Nu voi merge. Am decis totul. Așa că, dacă s-a întâmplat așa, voi merge la mama, o voi felicita și mă voi apuca de muncă. Aici, oricum, va trebui să renunț la apartament. Nu am cu ce plăti, așa că voi locui acasă, mă voi angaja. Acolo, la noi, asistentele din spital sunt mereu căutate. Ei bine, da, ai găsit o idee strălucită, a spus Irina cu un zâmbet sarcastic. Dacă acum te întorci în pustietatea noastră, nu te vei mai întoarce. Te vei bloca acolo pentru totdeauna, printre tăvile tale și sticlele de apă caldă. Te vei îngrășa, te vei prosti complet. Nici măcar nu te voi da de soție. Și așa ai făcut o prostie când ai ales școala medicală în loc de cea de muzică. Nu, ajunge. La mama pentru sărbătoare poți merge, dacă ai decis să nu mergi în altai. Dar să fii în oraș pentru a 3-a oară. Auzi? Până atunci mă voi întoarce. Am o idee grandioasă despre unde să te angajezi rapid. Ce idee? A întrebat Natalia cu suspiciune. Grandioasă, a repetat Irina. În esență, am un client vechi, eu mă ocup de afacerile lui, îl ajut cu contractele, în general, este omul nostru. Așa că, el este proprietarul unui restaurant mic. Nu este un metropol, desigur, dar este un loc destul de decent și destul de popular în oraș. Dar tu ești cunoscută ca o neputincioasă, nu ești nicăieri. Nu știi nimic în afară de clisme și perfuzii, numele restaurantului nu-ți va spune nimic. Așa că nu-ți voi umple capul. Așa că, în acest restaurant, uneori au muzică live. Acolo este o mică scenă și pe ea cântă unul, maximum 2 artiști. Așa că, este perfect pentru tine. Vei cânta de câteva ori pentru probă. El are o problemă, nu poate găsi pe cineva să-l înlocuiască cu aceste sărbători nesfârșite. Eu? A întrebat Natalia, uimită și brusc emoționată. Ce? Ești în toate mințile, Irina. Eu pe scenă? Niciodată. Ce? Am găsit o cântăreață. M-aș face de rușine. Și te-aș face de rușine și pe tine. Nu, nici pentru toate prăjiturile din lume. Eu, de fapt, nu te trimit la Casa Uniunilor cu un concert. Și nu la concursul numit după Tchaikovsky, a răspuns Irina calm, fără să ia în seamă țipetele prietenei. Este doar un bar, și acolo nu o așteaptă nimeni pe Montserrat Cabale. Iar nivelul tău este perfect pentru acolo. Apropo, este chiar decent. Nu-ți spun ca prietenă, ci ca ascultătoare. Apropo, am amintit mult timp concertul tău de vară la Dașa de la țară. Și este greu să mă impresionezi, știi. Așa că, încetează să mai strigi, păstrează-ți corzile, îți vor fi de folos. Și, de asemenea, despre prăjituri, nu ți-am spus cel mai important. Irina, care deja se îndrepta spre ieșire, s-a întors. Dacă totul va merge bine cu concertele, proprietarul restaurantului este gata să-ți plătească atâta. Irina i-a întins Nataliei o vizitcardă cu cifrele scrise de mână. Natalia s-a uitat la notiță și a înghițit. Suma era egală cu salariul ei lunar de la spital.
Irina plecase de mult, iar Natalia stătea pe canapea cu o bucată mică de hârtie în mână. În cele din urmă, s-a ridicat și s-a dus la oglindă. Dincolo o privea o cap de păr zbârlit cu ochii roșii și fața șifonată. Da, artistă mare și mică, a murmurat ea, privind la reflecția ei. Nu, e o prostie totală. Unde sunt eu și unde este scena? Da, chiar dacă este mică și de restaurant, totuși este imposibil. E o diferență să cânt la chitară printre ai tăi, stând la un foc pe un bârne sau pe un scaun pliant, și cu totul altceva să cânti pentru oameni care au venit să se distreze și să plătească pentru asta. Nu, desigur, niciodată. Trebuie să o sun pe Irina mâine și să o avertizez să nu se aștepte la Natalia în niciun restaurant. Iar banii, ei bine, se pare că va trebui să împrumut de la cineva, măcar pentru început, până când va găsi o nouă muncă și nu va decide ce să facă mai departe. Epuizată de o zi lungă și plină de evenimente, Natalia a dormit imediat ce capul ei a atins perna. Această calitate fericită a avut-o întotdeauna. Nici examenul care urma a doua zi, nici oboseala puternică sau emoțiile trăite nu i-au împiedicat niciodată Nataliei să adoarmă repede și profund. De parcă organismul activa un mecanism de apărare, oferind stăpânei obosite timp pentru odihnă și recuperare. Natalia noastră s-a născut dintr-un urs, râdea mama, uimită de abilitatea fiicei sale de a dormi oriunde și în orice condiții. Cineva își mănâncă problemele, cineva se îngrijorează, iar Natalia le adorme. Și de data aceasta, vechea obișnuință nu a dezamăgit-o. Natalia s-a trezit odihnită și plină de energie. Și, deși tot ce s-a întâmplat cu o zi înainte, din păcate, nu s-a dovedit a fi doar un vis înfricoșător și nu a dispărut odată cu venirea dimineții, Natalia, cel puțin, era liniștită. Telefonul Irinei a răspuns cu o voce automată, anunțând că proprietara telefonului este în afara zonei de acces. Bine, au plecat de vreme dimineața. Probabil că sunt deja acolo, la destinație. A suspinat Natalia, iar regretul că nu a ajuns în companie a început să o cuprindă din nou. Costumul de schi lăsat pe masă striga de dezamăgire. Mă voi opri pe drum la gară magazin și îl voi returna, măcar câțiva bani se vor adăuga, a decis Natalia și, încurajată, a luat micul dejun, s-a pregătit și a ieșit din casă. Tatăl a murit acum câțiva ani, iar mama trăia acum singură în apartamentul lor vechi. După câteva ore, Natalia a fost acasă. Desigur, mama s-a bucurat teribil, s-a agitat, a alergat, a oftat că nu are ce să-i ofere oaspetei neașteptate. Judecând după frigiderul aproape gol, mama nu părea să aibă planuri de sărbătoare. Natalia a fost neplăcut surprinsă. În trecut, când tatăl era în viață și când ea însă și locuia cu părinții, pregătirile pentru anul nou și, în special, pentru masa festivă, o îngrijorau pe mama cu mult înainte de decembrie. Își făcea un meniu extins, care lua în considerare gusturile variate ale tuturor membrilor familiei, chiar și ale bătrânului motan Mufhin. Mama cumpăra o cantitate uriașă de produse și, începând cu 28 de decembrie, se transforma într-o furie culinară, așa cum o numea soțul ei în acele zile. Rezultatul acestei nebunii era o masă splendidă, bogată și incredibil de gustoasă, despre care, după ce se îmbuiba până la imposibilitate, Natalia își amintea până în primăvară. De data aceasta, mama părea să fi renunțat la anul nou și la tradițiile asociate cu ospățul vesel. Natalia nu a fost deloc mulțumită de această întorsătură a evenimentelor. Ei bine, mamă, ce faci? Se plângea ea glumeț, întocmind o listă de produse și ridicându-se din când în când pentru a verifica dacă există ceva în casă. Cum adică nu vrei nimic? Dar salata mea preferată cu rodie. Dar puiul cu prune uscate. Dar tartinele cu caviar? Îți amintești tradiția noastră? Cum să fie fără asta? Ei bine, acum sunt 2 ore. Timpul, desigur, este puțin, dar totuși mai este timp să facem ceva. Mă duc la magazin, iar tu dezgheață urgent puiul marinat. Am văzut că ai. Și pune legumele pentru salată. Banii obținuți din costumul așteptat s-au transformat în șampanie, fructe, caviar, pește sărat și alte bunătăți. Mama, evident încurajată de venirea fiicei, a zburat efectiv prin bucătărie și a reușit în timp record să-și reducă întârzierea catastrofală în maratonul culinar de anul nou, masa festivă, creată prin eforturile lor comune. A fost, desigur, semnificativ inferioară în abundență și diversitate față de cele din trecut, dar totuși a ieșit foarte decentă și gustoasă.
Mama s-a distrat, a băut câteva pahare de șampanie, s-a rumenit și, în general, s-au distrat minunat împreună și au așteptat chiar și urările televizate și bătaia ceasurilor. Cântă-mi, Natalia, a cerut mama brusc. Nu te-am mai auzit de 2 ani. Natalia s-a uitat surprinsă la mama. Ea nu a mai cerut niciodată fiicei săi cânte ceva. Mie mă ajung repetițiile Nataliei, știi, murmura ea, și așa stau toată ziua acasă, ca un filial a școlii de muzică. Ori ne încălzim, ori învățăm pasaje de chitară. Natalia a luat chitara în mână și a oftat încet. Așa făcea întotdeauna când urma să cânte. Era un fel de ritual, o tradiție. Se pregătea să se sincronizeze cu instrumentul pe o coardă invizibilă pentru toți. Natalia se sincronizează cu prietena ei, șoptea tata în astfel de momente, winking to his interlocutor. În acea seară, Natalia era într-o stare în care cânta și cânta într-un mod complet special, ușor și fără efort, de parcă sunetele ieșeau nu din gât, ci dintr-un loc din inimă, iar degetele, sigure și puternice, fie că se jucau pe corzi, fie că loveau, fie că se grăbeau undeva, abia reușind să țină pasul cu melodia. Totuși, ești artista noastră, Natalia, a avut dreptate tata. Deodată, Tatiana Alexivna a spus, a zâmbit și a sărutat-o pe fiică pe frunte. Îți mulțumesc. Ai început să cânți minunat și, în special, să cânți. Cumva într-un mod special, cu adevărat. Ca o femeie, poate? Chiar mi-e rușine că te-am auzit doar eu. Mama dormea de mult, iar Natalia nu putea să se liniștească după cuvintele mamei. Desigur, proprii părinți nu sunt cei mai obiectivi ascultători și apreciatori, și totuși mama nu a mai reacționat niciodată așa la interpretările Nataliei. Cum a spus? Ai început să cânți ca o femeie, într-un mod special. Interesant. Natalia a privit în jurul camerei, cunoscută ei din copilărie în cele mai mici detalii. Pe feronier erau aceleași perdele cu flori rozmaro, care păreau suspecte, ca acum mulți ani. Vechiul televizor cu un tub catodic deja neobișnuit de mare stătea pe o măsuță cu ușa crăpată și care nu se mai închidea din această cauză. Și Natalia și-a amintit brusc că această ușă se închidea la fel de bine și atunci când Natalia era încă foarte mică. Pe fereastră era o floare într-un ghiveci de lut crăpat, iar pe pervazul feronierului erau câteva frunze uscate și căzute. Și aceste tapeturi, decolorate pe părțile deschise și întunecate în colțuri, le-a amintit din copilărie și, de asemenea, în cele mai mici detalii, pentru că avea o obișnuință ciudată de mulți ani de a-și mișca ochii de câteva ori înainte și înapoi pe spiralele complicate care formau modelul. Totul era exact așa cum fusese cu mulți ani în urmă, doar că mult mai vechi, uzat și șifonat. Și brusc, înțelegerea acestui lucru a căzut asupra Nataliei cu toată greutatea. Era ușor să stai ieri în oraș și să discuți despre cum se va întoarce acasă și va rămâne pentru totdeauna. Și cu totul altceva era să te afli aici cu adevărat. Și să-ți imaginezi că zi de zi va veni în apartamentul natal și va trăi o viață complet previzibilă, sărăcăcioasă și aproape fără speranță. Și să devină treptat la fel de uzată și estompată ca aceste tapeturi vechi și perdelele decolorate de peste 20 de ani. Și ce? Mă voi întoarce, mă voi așeza aici lângă mama pe acest vechi canapea, voi bea ceai din căni cu cioburi pe margini, iar la muncă, aici mi se va plăti exact atât cât să nu mor de foame, și așa vor trece ani, și nu voi observa cum voi deveni o bătrână. Natalia și-a strâns fața în palme. Gândurile erau ciudate. Din cauza lor, îi era rușine în fața mamei, în fața tatălui decedat și în fața tuturor celor care trăiau în orașul ei natal. Și totuși, ele băteau necruțător în tâmple, desenând imagini ale unei existențe provinciale infinite și fără speranță, care te trăgea, ca un mlaștină. Se pare că asta avea în vedere Irina când spunea că dacă Natalia se întoarce acasă, nu se va mai întoarce. Natalia și-a strâns capul în palme și, încet, pentru a nu o trezi pe mama care dormea în camera alăturată, a început să moară. Nu, nu vreau așa. Vreau să trăiesc altfel, măcar să încerc să trăiesc altfel. Poate că ar trebui să încerc să cânt, chiar și într-un restaurant, în fața unor oameni care mestecă, pentru care eu, Natalia, în esență, nu însemn nimic. Și dacă nu însemn nimic, nimeni nu așteaptă nimic de la mine. Asta înseamnă că nu am de ce să-mi fie frică. Și chiar dacă mă fac de rușine, despre asta va ține minte doar eu și poate Irina. Și chiar dacă voi vedea măcar o pereche de ochi care mă privesc cu interes, va fi deja o victorie. Și dacă Irina are dreptate.
Aceasta este șansa ei de a se arăta oamenilor, de a-și revendica dreptul la o viață diferită, strălucitoare și frumoasă. Și, să fim sinceri, a visat mereu la asta, toată viața ei, de când a atins pentru prima dată cel mai minunat instrument din lume, chitara. Natalia a luat în mână vechea ei chitară, care a căzut pe genunchi, cu o greutate familiară și plăcută din copilărie, și, închizând ochii, a trecut degetele peste corzi. Tatăl ei a început să o învețe să cânte la chitară când avea 8 ani. Știi, Natalia, chitara nu este doar un instrument, o bucată de lemn cu corzi. Este un participant complet și cu drepturi depline în orice companie. Iar cel care cântă la chitară, râdea tata, este cu adevărat un rege și un zeu sau o regină, dacă este fată. Chiar și fără laudele tatălui, Natalia a dorit imediat să învețe să cânte la chitară. Sunetul corzilor întotdeauna i-a plăcut. Le auzea din copilărie, când tata lua în mână vechea sa chitară și cânta melodii simple. După ce a învățat câteva acorduri sub îndrumarea tatălui, Natalia a încercat să cânte. Natalia are o voce bună, a declarat tatăl mamei. Clară, puternică. Trebuie să se ocupe, să cânte și să aibă un instrument decent. Cu banca mea nu va învăța multe. Interesant, din ce bani vom cumpăra o chitară? Și, cred că, nimeni nu va face lecții gratis, a clătinat mama din cap. Poate că, în sfârșit, te vei apuca de muncă? De ce spui asta? Nu stau acasă din lene, a răspuns tatăl cu o față posomorâtă. Știi bine, nu pot lucra deocamdată. Mama a clătinat din cap cu tristețe și a încheiat această discuție, care îi se părea inutilă. Natalia își îndrepta privirea speriată de la tată la mamă, temându-se de un nou scandal și fiind nemulțumită de mama, care, în opinia ei, era nedreaptă și se purta cu bărbatul ei. Tatăl a stat câteva luni acasă aproape non-stop. La început, a fost literalmente legat de pat din cauza unei fracturi complicate la picior. Apoi, recuperându-se treptat, a învățat din nou să meargă, în timp ce se trata. Fabrica la care lucra ca inginer de mulți ani după absolvire s-a închis. Angajații au fost concediați, iar într-un loc nou, un om cu un picior serios șchiop și îmbrăcat nu prea bine, în ciuda diplomei de învățământ superior, nu a interesat pe nimeni. Tatăl căuta muncă și nu găsea. Mama, care lucra pentru ei 3, se plângea tot mai des și mai nemulțumită. Și, în general, este stupid să trăiești așa, înceartă cu singurul tău frate toată viața, a auzit Natalia într-o zi, întorcându-se de la școală mai devreme. Părinții erau în bucătărie și, ca de obicei, discutau despre ceva, fără să observe ușa de la intrare care s-a închis. A spus tatăl: oprește-te, știi foarte bine că nu voi vorbi niciodată cu Anton primul. Am, în cele din urmă, un sentiment de demnitate, a răspuns mama. Sau, așteaptă, probabil că vrei să-ți rezolvi problemele pe seama fratelui meu? Mama, judecând după voce, era extrem de iritată. Oh, uite, s-a supărat. Are un sentiment de demnitate, uite. Dar în curând nu va mai avea nimic în afară de acest sentiment. Și, de asemenea, cu tine și cu noi. Numai că eu nu voi hrăni pe Natalia cu mândria mea. S-a supărat, vezi bine. Dar tu poți să te supără. Și în ceea ce privește fratele meu drag, să știi, mai bine mor de foame decât să mă împac cu el. Oprește-te, Tatiana, te rog. Tatăl a încercat să fie ferm, dar în vocea lui se auzeau clar tonuri nesigure, imploratoare, iar Natalia se făcea miloasă până la lacrimi pentru tata. Mama, se pare că ai un frate? A îndrăznit odată Natalia să vorbească cu mama, pentru că această întrebare o frământa de mult timp, după ce a auzit din întâmplare o conversație a părinților. Ce? S-a mirat mama. De unde ai tras această concluzie? Cum știi? Și imediat, evident înțelegând că a nega ar fi fost pur și simplu stupid, a răspuns cu un ton morocănos. Ei bine, există așa numitul frate mai mare, dar el m-a trădat pe mine și pe mama noastră cu mulți ani în urmă și nu vreau să știu nimic despre el. Așa că dacă există sau nu, nu contează deloc. Ah, asta e o poveste veche, a spus tata, la care Natalia s-a adresat pentru explicații, când au rămas acasă doar ei doi. Astea sunt secrete familiale întunecate, înțelegi? Ar fi fost, desigur, mai bine să auzi asta de la mama, altfel pare că noi, ca și cum, bârfim, nu-i așa? Ei bine, tata, mama categoric nu vrea să vorbească despre asta, s-a plâns Natalia.
Am știut întotdeauna că Tatiana are un frate mai mare, Anton. Acolo este o poveste, în general. Părinții lor s-au despărțit rău, cu scandal, cu împărțirea bunurilor prin instanțe, în general, un adevărat coșmar. Îți poți imagina ce a fost pentru copii? Așa că, în rezultat, au împărțit și copiii pe jumătate. Anton a rămas cu tatăl, iar Tatiana, adică mama noastră, cu mama ei. Și dintr-un motiv oarecare, ea și-a băgat în cap că Anton trebuia să renunțe la tată. Îți dai seama? De ce ar face asta? Un copil, mai ales un băiat, trebuie să-și trădeze tatăl. Dar ce legătură are băiatul sau fata? S-a supărat Natalia. Eu, de exemplu, nu te-aș trăda niciodată. Ei bine, mulțumesc. Desigur, drăguțule, dar adulții nu ar trebui să ajungă la așa ceva, în principiu. Iar Tatiana noastră credea că Anton ar trebui să declare că vrea să rămână cu mama, iar cum el nu a făcut asta, ea a decis că fratele este un trădător. Și așa, înțelegi, această idee s-a înrădăcinat în ea și nu o poți convinge. Adevărul este că cred că mama lor a contribuit mult la asta. Tu nu ai prins-o pe bunica ta, din păcate, a plecat de vreme. Dar eu o amintesc bine. Era o doamnă foarte autoritară, obișnuită ca totul să se facă așa cum vrea ea. Și iată că a dat peste piatră. Fiul ei nu a vrut să trăiască cu ea, dar s-a asigurat că după divorț nici părinții, nici copiii nu mai comunicau. Chiar s-a mutat din capitală aici, în sărăcia noastră. E groaznic totul, Natalia, și nu este corect să te rudi de cei dragi în viață. Tata a suspinat greu și, după o pauză, a continuat. Viața mea s-a desfășurat așa încât nu am rude deloc. Știi cât de mult îți dorești uneori să ai pe cineva apropiat de sânge, o rudă. Iar eu, eu sunt aici pentru tine. S-a întristat din nou Natalia. Da, tu ești, desigur, aici. A zâmbit tatăl. Dar, știi, un frate sau o soră este ceva cu totul special, diferit. Nu pot experimenta asta. Iar mama noastră are un frate, o rudă, dar ea nu vrea să se întâlnească cu el, să vorbească. Cum e posibil? Viața trece. Poate că mai târziu va fi deja prea târziu. Tata a ridicat din umeri, confuz. Dar, Natalia, te rog, nu mă da de gol, bine? De ce ți-am spus toate acestea? Tata s-a uitat la fiica sa cu ochii săi buni, iar pe fața lui era o expresie bine cunoscută, ca și cum s-ar fi scuzat timid. Totuși, nu este secretul meu, nu este povestea mea. Dacă sunt sincer, sper că mama noastră va înceta să fie încăpățânată și va și aminti că oamenii dragi sunt cele mai prețioase lucruri pe care le avem în viață. Natalia a fost profund impresionată de cele auzite. Ce surpriză! Mama are un frate, dar nu vrea să comunice cu el. Foarte trist. Ar fi fost interesant să-l cunosc pe unchiul meu. După cuvintele tatălui despre talentul Nataliei, fetița a fost totuși trimisă la o școală de muzică pentru chitară și voce. Se ocupa cu plăcere și sârguință și primea laude meritate de la profesori. Ei bine, cu Anna Herman nu va deveni, spunea, de exemplu, profesorul de canto. Dar timbrul ei este înalt, curat, puternic. Să vedem, la vârsta de 14 ani, dacă nu se va strica, va cânta. Va cânta bine, chiar foarte bine. Profesorul de chitară era, de asemenea, mulțumit. Din clasa a 7-a, Natalia a început să participe la concursuri și concerte. Pe lângă voce și jocul excelent, arăta și foarte bine pe scenă. Natalia semăna foarte mult cu mama ei, iar pe măsură ce creștea, asemănarea lor devenea tot mai pronunțată. Fata avea ochi mari, gri, înconjurați de gene lungi și ascuțite, ceea ce făcea ca privirea ei să pară strălucitoare, sprâncene frumoase și clare, iar când zâmbea, pe obraje apăreau niște gropițe foarte drăguțe, incredibil de atrăgătoare. Părul ei era des și blond, dar, spre marea supărare a mamei, Natalia își strângea mereu părul într-o coadă sau își împletea o codiță. Toate acestea, ochii, genele, erau de la mama ei. În special părul, care la Tatiana, în ciuda vârstei, rămânea splendid și aproape că nu albise. În plus, Natalia avea o siluetă de fată subțire, tonifiată, cu șolduri înguste și talie subțire. Tata glumea că o astfel de fiică poate fi ascunsă în spatele unei chitare obișnuite, fără probleme. Nimeni nu se îndoia că, după terminarea școlii,
Natalia va merge să studieze mai departe, având în vedere talentele sale muzicale. De exemplu, va intra la un colegiu de muzică sau la un institut de cultură. Dar viața a decis altfel. Tata s-a îmbolnăvit din nou, dar de data aceasta mult mai grav și fără speranțe de recuperare. I s-a descoperit o oncologie. Timp de câțiva ani, familia a luptat eroic cu această boală teribilă și cu sărăcia. Natalia a terminat școala și a mers să studieze la un colegiu medical, iar seara făcea gărzi la spital, apucând orice oportunitate de a câștiga un ban în plus. Nu am timp de cântece, își ridica umerii, când o întrebau despre muzică. Te-am distrus, Natalia, eu te-am distrus, șoptea tata din ce în ce mai încet, ținând-o de mână. Tata se stingea pe zi ce trece, dispărând pur și simplu fizic, iar ea nu putea face nimic în privința asta. Plângea, ascunzându-și lacrimile de el, și îi cânta în tăcere melodiile lui preferate. Tata a fost înmormântat, iar mama a spus brusc: Gata, nu mai este nimic de stat aici lângă mine. Bătrână, hai să te pregătești și să pleci de aici. Îți vei începe o viață nouă. Sper să fii fericită. Natalia a obținut diploma de asistent medical și a plecat în orașul mare. Și iată că cercul părea să se închidă. Se afla din nou în apartamentul copilăriei sale, ca și cum s-ar fi întors acolo de unde plecase cu câțiva ani în urmă. Și vechea chitară stătea confortabil și plăcut pe genunchi. Nu, așa nu se poate. Natalia a așezat cu grijă instrumentul pe canapea, s-a ridicat și s-a dus la fereastră. Noaptea de anul nou se apropia de sfârșit, iar aerul deja se amesteca ușor cu lumina dimineții. Și, așa cum această dimineață de anul nou pătrundea necruțător în lume, tot așa și Natalia Malinina a fost necruțător atras spre o nouă viață, spre ceea ce iubea, spre muzică. Pe 3 ianuarie, ea era în oraș. Ah, ai venit, s-a auzit vocea Irinei la telefon. Bravo! Sincer, mă îndoiam. Credeam că va trebui să te scot din mocila noastră cu forța. Ei bine, ești pregătită? Ai repetat? Ai pregătit hainele potrivite? Natalia a tăcut apăsător. Ceea ce părea evident și corect dimineața de 1 ianuarie, în ultimele 24 de ore, sincer vorbind, în ochii Nataliei s-a transformat din nou într-o adevărată aventură și o prostie deschisă. Artista, cântăreața, frumoasa, încrezătoare în sine, care dorea să spună multe celor din jur, care și-a ridicat atunci capul, dintr-o dată s-a făcut mică, a început să tremure disperată și și-a pierdut toată încrederea și curajul. Ir, a murmurat Natalia. Aha, înțeleg, a întrerupt-o hotărât Irina, în stilul ei. Așteaptă, acum vin, și nu te gândi să fugi. Irina a pătruns în apartament strălucitoare, proaspătă, cu obrazii rumeni de frig și a adus cu ea o senzație de sărbătoare și entuziasm. Natalia, dimpotrivă, stătea palidă, cu cearcăne sub ochi și tremura de emoție. Ce? De ce te temi? E o prostie. Ieși pe scenă și cântă, exact așa cum ai făcut-o de 10 de ori, pentru prieteni și pentru părinți, și gata. Până la urmă, ai conștiință? Ce poziție mă pui? Am promis că voi aduce o artistă pentru câteva numere. Și ce? Îți este greu? Consideră asta, până la urmă, ca un serviciu pentru mine, și gata. Ir, nu am ce să îmbrac. A încercat să se scuze Natalia, dar nu era pe aceea. Tu nu ai, dar eu am ce să-ți dau să îmbraci, a zâmbit Irina, desfăcând un pachet mare. Ascultă, pe cine încerci să păcălești? Te cunosc toată viața și toate trucurile tale le cunosc cu 3 pași înainte. Nu fi moartă, te rog. Nu este o rochie cu decupaje până la buric, căci altfel vei leșina. E doar o cămașă argintie grozavă, chiar și cu blugii pe care, cu siguranță, îi vei trage acum, va fi destul de decent. Pentru prima dată va fi suficient. Gata, îmbracă-te. Am promis că la 6 vom fi acolo. Irina era îmbrăcată într-o rochie de seară uimitoare, cu decolteu și spate descoperit. Judecând după aspectul ei, Irina nu intenționa să rateze debutul artistic al prietenei, iar Natalia a simțit imediat un val de încredere. Dar încrederea s-a clătinat din nou, de îndată ce au ajuns la restaurantul unde urma să cânte. Era un local în centrul orașului, iar publicitatea Nataliei o văzuse de multe ori peste tot. Locul era foarte la modă și frecventat, deși restaurantul în sine era mic și semăna mai mult cu un loc elegant și rafinat de întâlnire a vechilor prieteni, decât cu o scenă de distracție. Vizitatorii erau corespunzători,
O publică demnă, plină de respect, în principal de vârstă medie și mai în vârstă, îmbrăcați cu un stil reținut, dar din acest motiv părea și mai scump. Gata! Du-te! Pregătește-te pentru spectacol! Eu am mers în sală. Până la urmă, eu am venit la restaurant cu un bărbat. Du-te! Du-te! Te așteaptă acolo! Irina a împins-o pe prietenă spre intrarea de serviciu, iar ea, cu un aer regal, s-a îndreptat spre un admirator evident încântat. Probabil ești Natalia. Bună ziua! Fata cu un zâmbet prietenos și sincer a făcut un gest invitându-le. Eu sunt Tina, administratorul restaurantului. Te așteptăm. Te rog, intră. Acum te vor machia puțin, iar în aproximativ 40 de minute te vom invita. Bine. Nu te îngrijora atât, Natalia. Complet neașteptat, fata a atins-o pe mână. Știu că ești o cântăreață neprofesionistă. Dar, știi, dacă sunt sinceră, acum 6 luni te-am auzit cântând, din întâmplare, într-o companie comună. Probabil că nu mă mai ții minte, dar eu mă amintesc foarte bine. Vrei să fiu sinceră? Nu am mai auzit așa ceva de mult. Și, știi, aici, la acest loc de muncă, am văzut mulți așa ziși artiști de scenă. Așa că, jumătate dintre ei nu sunt nici pe departe la nivelul tău, te asigur. Așa că, mai curajoasă și mult noroc. Cum se spune? La naiba! A zâmbit recunoscătoare Natalia. A ieșit pe scenă și, după câteva secunde, tot ce o speria a dispărut. A simțit brusc o liniște uimitoare. Degetele ei au mângâiat cu încredere și bâlâându-se corzile, iar corzile au tremurat puțin de anticiparea bucuriei și a intensității. Și a început să cânte. Curat, profund și bâlâând, așa cum cântă doar cei care simt cu adevărat muzica și viața unei femei. Și, cel mai important, în sală erau acele priviri care s-au uitat surprinse la primele sunete ale vocii și chitarei și nu s-au mai dezlipit de ea. Și astfel de priviri erau mult mai multe decât o singură pereche, despre care a visat Modest cu câteva zile în urmă. După ce ultimele sunete ale chitării s-au stins, în sală a fost liniște. Nu se auzea nici măcar zgomotul obișnuit al tacâmurilor, iar după câteva secunde, în tăcere s-a auzit un aplauz timid, ca și cum s-ar fi scuzat, ca și cum nu era sigur că este potrivit. Apoi încă unul și încă unul, și iată că Natalia a fost copăleșită de o adevărată ovație. Era chiar uimitor cum vizitatorii, atât de reținuți, liniștiți și nu atât de numeroși, au putut face atât de mult zgomot. A ieșit din nou și din nou, eclipsând complet pe toți cei care erau pe aceeași scenă cu ea în acea seară. În cele din urmă, când administratorul a anunțat sfârșitul programului, Natalia, complet șocată de tot ce s-a întâmplat, a ieșit în sală. Și atunci s-a apropiat de ea un bărbat în vârstă, cu părul deschis la culoare și ochi gri, care o priveau cu atenție și oarecum uimiți. Sunt pur și simplu impresionat. Îți mulțumesc, a spus bărbatul, oferindu-i un buchet mic de flori rafinate. Ei bine, Natalia, acesta este pur și simplu un triumf total. Irina, cu un gest complet nou, prudent și respectuos, i-a aranjat Nataliei o șuviță de păr care ieșise din loc, ca și cum ar fi studiat-o din nou pe prietena pe care o știa de viață. Tu, desigur, ai dat tot ce ai avut. Apropo, știi cine este acest bărbat? Este proprietarul restaurantului, de altfel. Același client al meu, căruia i-am prezentat fata cu chitara, adică pe tine. Dacă proprietarul este atât de mulțumit, poți considera că onorariul tău este câștigat cinstit. Nu m-aș mira deloc dacă acum îți va oferi un contract permanent. El, sincer, mi-a cerut ajutorul, ca să te convingă. Este hotărât? Foarte serios. Chiar a întrebat de numele mamei tale, a râs Irina. Dar, în general, dacă e să fim serioși, Natalia, ești o mare fată, sunt mândră de tine. Dacă crezi că acum mă voi dezlieb de tine și îți voi permite să-ți îngrot talentul printre clisme, perfuzii și alte prostii medicale, înseamnă că nu mă cunoști bine. Și așa, deja s-a pierdut mult timp. Adormind, ca de obicei, instantaneu și profund, Natalia a avut dificultăți să se trezească a doua zi și să înțeleagă dacă seara trecută a fost un vis fantastic și incredibil. Dar pe masă se afla un buchet splendid, incredibil de parfumat, care părea să spună nu, Natalia, totul a fost, și scena, și tu pe ea, și ovația adevărată, și strigătele bravo. Și florile, și acest bărbat frumos,
care, dintr-un motiv oarecare, nu a albit deloc, în ciuda vârstei sale respectabile. După o jumătate de oră, a sunat telefonul. Ascultă, Nat, nu înțeleg ce se întâmplă. În telefon s-a auzit vocea Irinei, care părea confuză, ceea ce era complet atipic pentru ea. Aici este o problemă. M-a sunat clientul meu, același, care este proprietarul restaurantului unde ai strălucit ieri. În general, el te roagă foarte mult să te prezinți astăzi la ora 12 la notar. De ce? Natalia nu s-a mirat de această invitație ciudată, pentru că creierul ei părea că nu s-a trezit complet. Oh, ascultă, nu știu, a răspuns Irina. Sincer, nu știu. Poate că te-a impresionat atât de mult ieri, încât a decis imediat să-ți lase toate bunurile sale mobile și imobile? Cine știe? Natalia, crede-mă, sunt la fel de surprinsă ca și tine. Știu doar un lucru. El este un om impecabil, onest și corect, și nu-ți poate oferi nimic necorespunzător sau ilegal. Așa că hai să mergem, măcar din curiozitate. Mergem, s-a mirat în cele din urmă Natalia. Desigur, nu crezi că te voi lăsa singură. Consideră că ai un avocat personal. La ora stabilită, au fost la biroul notarului. Și în fața lor s-a ridicat un bătrân frumos cu ochi gri. Ieri, emoționată de succes, obosită de lumina reflectoarelor, în semi-întunericul sălii de restaurant, nu l-a observat prea bine. Dar acum, la lumina zilei, fața lui a impresionat-o. Semăna cu cineva incredibil, iar această asemănare îl făcea inexplicabil de familiar și apropiat. Natalia, a spus el, dintr-un motiv oarecare, cu o voce tremurândă. Natalia, este incredibil, dar se pare că suntem rude. Mă numesc Anton. Și e. Ești fratele mai mare al mamei mele, a completat brusc Natalia. A devenit atât de evident, încât nu mai erau necesare dovezi. Când s-a așezat prima șocare, Anton Alexeievic i-a povestit Nataliei cât de multe ori a încercat să se împace cu sora sa în acești ani, cum a aflat din întâmplare că are o nepoată pe Natalia, cum a venit chiar la spital pentru a o vedea pe Natalia și a se asigura de asemănarea ei cu sora sa, cum a întocmit și semnat de mult documentele pentru a-i transfera în proprietate o apartament imens, cum a sperat cu disperare că Tatiana va uita în sfârșit vechile ofense fără sens, de mult apuse, și le va oferi o șansă de a-și reuni destinele. Au vorbit mult, povestindu-și unul altuia istoriile lor, admirându-se, uimiți, plângând și râzând, uitându-se unul la altul și necrezând că se întâmplă. Irina, spune-mi sincer, când mi-ai povestit prima dată despre restaurant, știai deja că Anton Alexeievic este unchiul meu? Și că a fost exact asta, nu că eu sunt o cântăreață incredibil de talentată. Ultimele cuvinte Natalia le-a spus cu o ironie veselă, uitându-se la prietenă. Ei bine, știi, nu pot să-ți spun totul. Dar chiar și așa, cine știa că vei fi nu doar nepoata lui, ci și o cântăreață incredibil de talentată. Și Irina a râs cu o veselie strălucitoare.